Zlahan o mulțime de cântece frumoase. Cântece cu care actorul și compozitorul Vasile Vasilache a înstelat cândva multe seri de dor. O singură problemă, nu știu cum s-o rezolv. N-au apărut încă interpret. Aici suntem. Stimați oaspeți, la nunta cântecului cu Snoava i-am poftit și pe dumnealor cântăreții Jean Păunescu, Luigi Ionescu și George Enache. Să-i ascultăm! Dragoste, vorbă minunată, dragoste, an de an cântată, dragoste, mii de melodii în spirit. Inima ce fierbinte e, inima, când o învăluie dragostea, cald parfum de trandafiri. E drag și acum să ascult un cântec de dor de demult. E ea, e dorul și iubirea mea. E ea, e plină toată inima. Așa îi murmuram cuiva, acele care mă iubea. Cândva, în tinerețea mea, ani-ntregi am căutat, ani-ntregi am așteptat, și într-o bună zi, în sfârșit, ne-am întâlnit, ne-am întâlnit. Adunam pe atunci mereu ghiocei în jurul meu și flori de nu mă uita, cântând așa, cântând așa. Mi-a șoptit o viorea un refren de dor cândva. Truri, truri, dragă, pentru tine eu trăiesc, doar la tine mă gândesc. Îi cântam și acest refren îmi amintesc, ca să știe cât de mult o îndrăgesc. Cine despărțeam în fiecare seară, dar începea a doua zi povestea iară. Pentru tine eu trăiesc, doar la tine mă gândesc. Iar atunci când fața e senora, melodia mea de dor o alina. Cine mi te-a supărat? Spune-mi, spune-mi cine te-a întristat? Poate o vorbă fără rost a mea, poate știu eu, iubești pe altcineva. Cine mi te-a supărat? Spune-mi cine mi te-a întristat? Dacă vrei să plec din calea ta, un alt cântec iubito nu uita. Amintește-ți de mine pe oriunde vei fi, eu cu gândul la tine voi fi noapte și zi. Amintește-ți odată dragostea mea curată, în ea niciodată nu vei mai întâlni. Am țesut pentru tine mii de vise senine,
amintește-ți de mine până-n ultima zi. Iar când luna-n zare se pierdea și marea țipea și câte-o stea, ți-auza un fir de cântece care nu s-a ofilit nici el. Du-mă acasă, măi tramvai, du-mă iute, ce mai stai? Du-mă la căsuța mea cu portiță și cișmea. Noaptea se lasă pe strada mea și câinii latră că-i târziu. La o portiță stă cineva și mă așteaptă iar să viu. Du-mă acasă, măi tramvai, sunt sigură că în drum spre casă veți murmura și dumneavoastră aceste cântece neuitate.